Salut! Astăzi ne aventurăm în lumea complexă a moromeților lui Marin Preda, o piatră de temelie a literaturii române. Abia aștept să vă povestesc despre personajele și conflictele care fac romanul ăsta atât de captivant. Mai întâi, hai să vorbim despre Ilie Moromete, capul familiei. E un patriarh clasic, dar și un pic filosof, mereu cufundat în gânduri despre viață și societate. Lupta lui de a-și păstra pământul și unitatea familiei în vremuri grele e esențială pentru poveste. Apoi o avem pe Catrina Moromete, soția lui Ilie. E o femeie puternică și rezistentă, care adesea se ceartă cu Ilie din cauza atitudinii lui mai relaxate. Relația lor e ca un montanie rus de tensiuni și respect reciproc. Să nu uităm nici pe copii, Paraschiv, Nila, Tita și Nicolae. Fiecare personaj aduce propriile conflicte și perspective. Paraschiv și Nila, de exemplu, se opun adesea felului tradiționalist al tatălui lor, în timp ce Nicolae e prins între visele lui și realitatea dură a vieții la țară. Acum, conflictele. În centrul moromeților stă lupta dintre tradiție și modernitate. Încercările lui Ilie de a se agăța de obiceiurile vechi se ciocnesc cu schimbările inevitabile aduse de transformările politice și sociale. Asta se reflectă și în conflictele din familie, unde ciocnirile dintre generații oglindesc schimbările mai ample din societate. Mai există și lupta economică. Familia Moromete se confruntă cu dificultăți financiare care le agravează conflictele personale. Eforturile lui Ilie de a păstra ferma familiei, în ciuda acestor probleme, sunt o mărturie emoționantă despre perseverență și spiritul uman. În esență, Break Times of Roots. Moromeții nu e doar povestea unei familii, ci o portretizare vie a unei societăți în tranziție. Personajele și conflictele lor oferă o imagine în miniatură a schimbărilor majore care cuprindeau România rurală la acea vreme. Așadar, dacă studiați moromeții sau sunteți pur și simplu curioși despre literatura română, sper că această prezentare vă ajută să înțelegeți profunzimea și nuanțele operei lui Preda. Mulțumesc pentru vizionare și nu uitați să dați like și să vă abonați pentru mai multe analize literare. Pe data viitoare!